Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod aici pe canalul acesta, Răducanul Mario. Uitați-l, avem aici pe El Primo. Cine îmi dă în continuu să îl iau la preț? Uite, îl vreau cu ăsta. De ce nu? Cred că cine? Păi, ăsta. Păi da, nu există. Stai așa, mă. Nu există nimeni care... Acum mi-am dat seama. Cred că Sprut nu s-a lansat. Uitați, vedeți acolo ceasul în 5 zile și 11 ore, da, mă. În schimb, Leon s-a lansat. Crow s-a lansat. Frank, da. Partea cea nefericită este că nu avem pe Ricochet, nu avem pe Rosa, nu avem pe Penny, adică nu avem mulți brawler care eu îi aveam. Bun, haideți să dăm pe un... Ai un bounty. Cu El Primo punch. Tândădăm. Oh, Crow, bine venit. Bun. Wow, uitați acolo băta zâmbitoarea lui, cum se spunea, lui Bibi. Și băta ei. Bine, băta mi se pare că are semnul de bătă pe spate. Adică... Haide mă, tureta mă omoară, tureta, pe bune. Tureta abia că dă un damage. Nu-ți distrug eu tureta aia, ascultă. A distrus-o Crow. Bravo, Crow. Din părerea mea, e un bravo. Bine, eu îți dau un bravo. Bun, dai în el, l-am omorât. Și tu ce mai dai în mine? Știi că m-a rupt pe tureta și acum o dai lângă mine, a? De-astea faci, a? De-astea faci? Știi bine, mă, să joace unul. Da, uite că eu știu mai bine. Coincidență. John Cena! Bun, i-am murit acolo. Bine, chiar dacă am murit și eu, tot se pune pe am omorât. Nu, adică i-am omorât, am dat în ei. Am distrus. Am făcut praf, cum se mai spune. Nu e corect, că ei campează acolo și stau în noi până murim. Adică, dai. Dai așa! Bine! Avem 21. Nu. Perfect. N-am murit, dar e match over. Deci am pierdut. Da, am uitat să menționez ceva. Sunt aici cu mamaia mea. Nu vrea să vorbească, din păcate. Poate o convingem acolo cu un like. Poate o să vrea. Nu știu, poate. Zic și eu, așa, nu știu. Wow, e două legendare în echipă și noi avem o epică. Uite asta, Trophy Road. Deja ne-au rupt băieți. Bă, Spike dă prea mult damage. Nu e corect, nu e corect. Ia ei, are viață puțină, dar dă damage. Dă mai mult damage ca orice. Deci dă mai mult damage ca orice. Bun. Ios. Bravo mie! Bravo ție! Bravo ție! Bravo mie! Toată bravo! Din păcate am murit și nu putem să facem, efectiv, chiar nu avem cum. Să facem și noi. Uite, să facem și noi, aici vreau să ajung, aici e visul meu. Lasă-mă să iau Big și le-aștau toți brawlerii, lasă-mă, te rog. Brawlers coming soon, care nu s-au lăsat încă. Mamă, reputație noi, ăla-i disface. Hop, Spike, hop, robotul. Uite, el împărăște la friends și ăsta rămâne singur. Bun, ar trebui să rup aici. Nu zic că rup, zic doar că ar trebui. Haideți. Poli. Nu vrei, nu. N-ai vrea să te pui cu mine. Dacă mă enervez, mă duc pe toți și le dau așa hop câte una, hop câte. Dar ghici ce, nu vreau să fac asta. Mai ținem un pic episodul. Până la 10 minute, hai 14. Hai, 10, dacă zic 10 rămâne. Uite, avem și noi 10 stele. Și avem câte 8 și 40 de secunde. Wow, câte am. Uitați-vă câte stele am, niciodată n-am aflat atâtea de multe. Dar hei! Bun, hai că am câștigat meciul ăsta. N-ai ce să zici, n-ai. Bun, plus 30. 59 ne dă. Epică și 9 ceva? Nimic.
Avem și noi un solo. Dăm. Dăm cu Jessie. Dăm. Vreau să spun doar să vă luați browserul Chrome pentru că, da, pentru că vreau eu, da. Ați auzit, da? Pentru că vreau eu, vă luați browserul Chrome. Ca să nu fiu eu la care și ia degeaba. Hai, omoară-l! Ce stai, nu face nimic. What? Ok, dăm play again. Cureta aia n-a făcut nimic. Absolut nimic. Absolut nimic. Și noi dădeam un... Te așteptam eu să îl omoare cureta, mă. Că ar fi fost fain, mă. Nu mă duc eu pe cutie, mă. Nu-l omor pe ăla, mă. Lași omor, da. E lenena. Știți cum e. Nu-mi bat capul. Și hop, ce noroc pe mine. Vine ea amândoi, unul dintr-un colț, unul dintr-un colț, omoară. Wow, băieți! Foarte, foarte, foarte șmecher. Uite, eu stau AFC, să se uite cineva la mine. N-am nicio șansă, dar încerc. Bine? Bine. Haide, dă-i. Hai, ia-mă, ce-am fost, mă, ia. Este, mă. Gabriel, ce te bubuie în pat? Mama e. Lasă-mă trec. Op. Și 31 de bănuți. Plus 39, avem 41. Bun, dăm la Brawl. Dacă nu câștigăm și meciul ăsta, încheiem episodul, da? Deci îl încheiem dacă nu îl câștigăm. Dar dacă vrea bunul Dumnezeu, dacă vrea, se poate. Nu dau autogol, nu! Am crezut că dau autogol. Am crezut că face o prostioară. Pe românește, mai pe românește, cum ar spune Dorian Popa. Mai pe românește. Și nu știu să-i fac vocea lui Dorian Popa. Dar hei, nu sunt Dorian Popa. Și nici nu o să fiu. Câți ani am eu acum și câți ani să ai Dorian Popa când mă fac eu pe anii lui, nimeni nu știe. Și el a dat autogol. Pentru că, de ce nu? Corect? De ce să nu dea autogol? Asta zice așa, nu? Am gândit că nu dea autogol. Decât să dea gol și să câștigăm noi. De ce? Nu e mai simplu așa, să duce la poarta noastră, că nu e nimeni. Și dă el frumos autogol. Da, mai băieți. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Mario Gamer. Reducat Mario. M-am încurcat, scuze. Noi vom vedea data viitoare. Pa, pa!